Bun găsit tuturor! Cu gândul la vacanță și cu dorință de relaxare în weekendul care începe, astăzi călătorim până în vestita stațiune balneară Băile Herculane, un loc istoric cu ape termale cu proprietăți incredibile pentru sănătate, dar prea puțin pus în valoare. Unele dintre clădirile vechi de sute de ani sunt acum lăsate în paragină. Cu toate acestea însă, câțiva arhitecți tineri știu că dincolo de pereții care stau să cadă se află adevărate opere de artă. S-au unit într-o asociație în care li s-a alăturat și o arhitectă din Gorj. Acum încearcă să salveze cel mai spectaculos monument istoric din stațiune, iar noi am fost la fața locului să aflăm povestea impresionantei clădiri și ce lucrări efectuează tinerii pentru punerea ei în siguranță. Băile Herculane, una dintre cele mai vechi stațiuni balneare ale lumii, atestată documentar înainte de anul 153 după Hristos. În perioada civilizației romane, stațiunea de pe Valea Cernei a constituit un important punct de atracție pentru aristocrația Romei antice. Impresionați de excepționala putere tămăduitoare a apelor sacre, romanii le-au închinat un adevărat cult balnear sub semnul tutelar al lui Hercules. Din timpul romanilor au rămas numeroase vestigii, apeducte, băi, statui, monede sau tabule votive ridicate ca semne de mulțumire aduse zeilor pentru vindecare. După 1718 a început istoria modernă a băilor Herculane, în cadrul Imperiului Austriac, cu reconstrucția și modernizarea băilor și a căilor de acces. Grănicerii bănățeni au construit majoritatea edificiilor din stațiune, sub amprenta unui baroc austriac impresionant. Stațiunea a fost vizitată de-a lungul timpului de mari personalități, între care împăratul Iosif al II-lea, împăratul Francisc I și împărăteasa Carolina, împăratul Franz Iosef și împărăteasa Elisabeta. În 1852, împăratul Austriei spunea despre Băile Herculane că este cea mai frumoasă stațiune de pe continent. Suntem în stațiunea Băile Herculane, perla Banatului, cunoscută cândva și ca perla Europei. Ne aflăm pe malul râului Cerna, iar în spatele nostru se află Băile Neptun, băile imperiale austriece. Acestea au funcționat până în anul 2004, când au fost închise. De atunci a început procesul de degradare. În urmă cu 3 ani, câțiva tineri arhitecți, printre care și o arhitectă gorjancă, au început procesul de restaurare. Astăzi intrăm în interiorul Băilor Neptun și aflăm și povestea proiectului. În jurul Băilor Neptun s-a conturat Herculane Project. Inițiativa de salvare a celei mai spectaculoase clădiri din Băile Herculane aparține unui grup de arhitecți. La vremea demarării proiectului, studenți la facultățile de arhitectură din țară. Lor li s-a alăturat și Magda Vladimirescu, o arhitectă din Gorj, care desfășoară proiecte de mare anvergură în toată țara. Sunt de fel din Târgu Jiu, născută, crescut aici. Am studiat facultatea la București, la Ion Mincu, antrenat facultatea de arhitectură în 2015 și după facultate am rămas și am lucrat în București, diverse birouri, diverse proiecte, iar actualmente lucrez într-un birou de arhitectură care se axează mai mult pe proiecte de restaurare, diverse clădiri, monument istoric și să zicem că m-am axat pe latura asta arhitecturii mai mult decât pe celelalte. Dar încerc în același timp, în afara programului, să lucrez și la alte proiecte sau concursuri care abordează cumva o anumită tipologie de proiect pe care la birou nu am ocazia să o fac sau, mă rog,
cumva să le completez pe toate, să le prim pe toate. Acum la birou lucrăm la mai multe proiecte din țară, nu neapărat din București, deși biroul este în București, dar avem proiecte practic în toată țara. Unul din proiecte e Casino din Constanța, despre care se vorbește atât de mult în ultima vreme. E un simbol foarte mediatizat și toată lumea discută despre el. Pentru că în sfârșit, după atâta așteptare, s-a demarat șantierul de lucrat în ceea ce privește proiectarea, se lucrează deja de foarte mult timp, dar șantierul a fost demarat abia anul acesta și se lucrează la foc automat pentru că sunt deadline-uri, pentru că trebuie respectate în principiu și pentru că e mult de muncă. Se face proiectul de consolidare, restaurare, punere în valoare, se intervine pe elemente structurale, elemente de ornamentație, inclusiv fațada cazinoului va suferi niște schimbări în încercarea de a-l readuce la imaginea lui inițială, anterioară, la etapele anterioare, pentru că la ultima intervenție din 86 s-a intervenit destul de mult și s-au făcut multe schimbări nu neapărat benefice pentru el. Și atunci, ce nu a fost neapărat benefic cazinoului, vom încerca să remediem pe cât posibil, punctual, acolo unde face sens. Și în final să-l redăm înapoi în folosință publicului, să aibă acces lumea în cazino, să-l vadă, să-l viziteze. Va avea spații expoziționale, va avea săl de bal, și în principiu se vor putea organiza o multitudine de evenimente acolo, pe lângă partea de expoziție permanentă sau nu, sau cum se va stabili în cele din urmă. La Herculane Project lucrez ca voluntar, practic. M-am implicat în proiect în urmă cu 2 ani și ceva, 2 ani jumate, să zicem, n-am fost chiar de la început acolo. Însă am văzut pe internet proiectul demarat de tinerii de la Timișoara și mi s-a părut foarte interesant. Pentru noi cei din Târgu Jiu, cred că e un loc destul de aproape Herculane și fizic a distanță, pentru că se ajunge destul de repede, dar și emoțional cumva. Țin minte copil fiind, mergeam tot timpul acolo în excursii cu școala sau nu numai, sau în concedii cu bunicii, în vacanța de vară și, na, e un loc aproape de sufletul meu, îl știu, am fost de atâtea ori acolo. Iar în momentul în care am văzut că se întâmplă ceva acolo în sfârșit, am zis că vreau să iau și eu parte la proiectul ăsta, indiferent sub ce formă, dar aș vrea să mă implic și să ajut cu ce este posibil. Cumva mai greu pentru mine, pentru că sunt în București, iar echipa, nucleul principal, toți sunt în Timișoara, lucrează, activează acolo și e cumva mai dificilă colaborarea asta de la distanță, însă cu ce e posibil încerc să ajut cu diverse, știu eu, parte de grafică sau fotografie sau ce se mai poate și ce mai e necesar pentru promovare, pentru susținut cauza, astfel încât să ajungem în final la îndeplinirea scopului. Momentan, acum, suntem în proces de punere în siguranță al băilor Neptun. Herculane Project are ca pion principal clădirea băilor Neptun. Și s-a executat o primă parte a șantierului de punere în siguranță, acum urmează o a doua parte a acestuia. Punerea asta în siguranță e foarte important de explicat că reprezintă de fapt o intervenție reversibilă și absolut necesară clădirii băilor Neptun. Practic o ține pe poziții și o conservă până în momentul în care se va putea face un șantier de restaurare și consolidare și punere în valoare propriu-zis. Momentan nu se poate face asta din cauza de un milion de probleme juridice care sunt acolo și procese pe rol și așa mai departe, însă punerea în siguranță se poate face. Prima parte s-a făcut din fonduri strânse din donații,
atât de la donatori privați, urmăritorii proiectului de pe Facebook, de pe Instagram și așa mai departe, care au donat sub emblema asta găsită de noi a biletului luat la băi în avans. Iați un bilet la băi acum, simbolic, astfel încât să putem cu toții să mergem la băi peste niște ani. Și de asemenea, doi donatori importanți care au donat niște sume mai considerabile. Și din toți acești bani s-a reușit realizarea primei jumătăți a șantierului de punere în siguranță, iar acum sperăm să strângem banii pentru cea de-a doua jumătate, astfel încât să rezolvăm problemele foarte, foarte urgente ale clădirii. Din câte știu eu, proiectul a început pe neașteptate, când una dintre colegele tale a intrat pe o fereastră spartă să vadă ce este în interior, înăuntrul băilor Neptun. Tu cum ai ajuns să lucrezi în acest proiect? Da, proiectul a fost demarat de Oana Chirilă, colega noastră și fondatoarea ONG-ului. Herculane Project funcționează sub umbrela Asociației Locus, care este practic un ONG. Și Oana este cea care a demarat practic acest proiect, de la ea a pornit totul. A făcut un fel de documentare fotografic a băilor, care a avut foarte mult succes pe internet și a atras destul de mult atenția. Și ea a pornit totul, iar mai departe a reușit să adune câțiva oameni apropiați care la fel au vrut să se implice, indiferent sub ce formă, doar din dorința de a ajuta și de a pune rotițele în mișcare, astfel încât să se întâmple ceva, să nu mai stea o clădire pur și simplu și să intre lumea pe fereastră oricând vrea, pe oriunde se vrea. Iar mai departe, după ce au înființat ei asociația propriu-zis și am aflat de tot acest demers de pe internet, i-am săcâit destul de mult din dorința de a mă primi și pe mine în echipa lor, astfel încât să încercăm împreună să ajutăm pe cât se poate de mult. Cât sunteți acum în echipă? Echipa extinsă e destul de mare. Sunt undeva la 20 ceva de persoane și suntem cumva și împrăștiați prin țară, dar nucleul propriu-zis al echipei, care este format din, să zic eu, maxim 10 persoane, e la Timișoara și ei sunt cei care se întâlnesc periodic și au discuții, ei sunt cei care merg periodic la Herculane și au discuții și cu primăria de acolo și cu toți cei responsabili de ce se întâmplă cu această clădire. Clădirea în sine aparține în primărie. Cam în cât timp crezi că ar putea fi finalizate lucrările la băi? Lucrările de punere în siguranță sperăm să le finalizăm înainte de venirea iernii, sau cel puțin așa ar fi ideal, să le finalizăm înainte de venirea iernii. Ce era absolut necesar, să spunem că s-a realizat în prima etapă, și anume s-au realizat învelitori provizorii, nu mai plouă în casă, cel puțin teoretic. S-au închis goluri de uși, ferestre, nu se mai poate intra în casă, nu mai poate intra oricine, nu se mai poate distruge și așa mai departe. Însă mai sunt de asemenea o grămadă de lucrări care necesită intervenții și ideal ar fi înainte de venirea iernii, pentru că iarna e mai greu să lucrezi pe șantier efectiv. Însă lucrări de consolidare, restaurare și practic aducerea clădirii într-un stadiu funcțional și redarea ei către public e un proces de lungă durată, pentru că prima oară trebuie finalizate tot ce înseamnă probleme juridice, legislative, care sunt foarte alambicate acolo și cred că numai treaba asta o să mai dureze câțiva ani și abia după aceea se poate interveni, se poate face un proiect, se pot accesa fonduri. Pentru că altfel, orice fonduri am încercat să accesăm, problemele juridice ne descalifică din primul moment.
De unde știți cum arătau băile, astfel încât să le redați aceeași frumusețe, aceeași strălucire ca înainte de a fi părăsite și de a li se degrada starea? Sau nu știți? Se știe cum arătau băile. Există fotografii istorice, s-a găsit cumva de curând proiectul original pe care s-a realizat clădirea băilor Neptun. Însă toate lucrurile astea vor fi reluate și restudiate și se va realiza un studiu istoric la zi pe baza tuturor informațiilor care există în arhive și așa mai departe. Și având la bază un studiu istoric actualizat, se va crea tot acest proiect de restaurare. Momentan, cu intervențiile de punere în siguranță, repet, sunt doar lucrări reversibile care nu au vreun aspect estetic sau așa mai departe. Pur și simplu au un rol tehnic bine stabilit, să nu mai plouă în casă, să nu se mai intre pe geam și așa mai departe. Dar în momentul în care se va face un proiect de restaurare, atunci vor fi reluate în amănunt toate aceste lucruri, ca la orice proiect de restaurare, practic. Monumentul a fost vandalizat în nenumărate rânduri. Nu vă e teamă că în perioada aceasta de punere în siguranță ar putea fi dărâmate lucrările voastre sau cumva să intre cineva, să spargă o fereastră, să intre, să vadă ce în interior? Pericolul de a intra în interior neinvitat, ca să zic așa, e permanent, într-adevăr. Însă în prima etapă s-a pus accentul pe treaba asta și s-au obturat practic toate accesele în clădire. Peste tot pe unde înainte intra lumea să facă fotografii, să se plimbe, să vandalizeze, deși în mod teoretic e ilegal, clădirea e proprietate privată, e și monument istoric, cu atât mai mult nu ar avea nimeni dreptul să vandalizeze, să distrugă, să fure, să așa mai departe. Toate aceste accese au fost obturate. Teoretic, acum nu se mai poate intra în clădire, nici pe fereastră, nici pe ușă, nici pe nicăieri. S-au pus panouri de lemn, de OSB, totul este super placat, astfel încât să nu mai intre nimeni și să nu mai distrugă nimeni, sperăm. Acum, dacă există rea voință și omul vrea neapărat să spargă geamul, să intre, dar, repet, e ilegal. N-ar trebui să se întâmple asta într-o lume civilizată, nu spargi geamul, nu intri în casa altcuiva. Chiar dacă e o casă părăsită, chiar dacă nu e nimeni acolo, se distruge și e păcat că în final sunt elemente care e greu să le mai recuperezi. Îmi aduc aminte că acum un an sau doi ani s-a prăbușit o cupolă sau o parte a băilor. Spune-ne, te rog, ce s-a întâmplat atunci? Tu știi mai multe de acolo. Da, într-adevăr, acum un an, cred, în timpul sezonului ploios, cumva era de așteptat, învelitorile erau distruse, lipsea, practic, pe zone întregi, lipsea învelitoarea, infiltrațiile erau puternice și, practic, la fiecare ploaie, la fiecare ninsoare, în final, toată apa ajungea în zidărie. Zidărie care într-un final a cedat și astfel s-au prăbușit pe mai multe sectoare, s-au prăbușit tot ce însemna sistemul de acoperire, bolți de cărămidă, șarpantă, resturi de învelitoare, că învelitoare propriu-zisă mai greu, s-au prăbușit cu totul în mijlocul clădirii și abia când am demarat procesul și șantierul de punere în siguranță, s-a putut interveni efectiv, în primul rând, la curățare. Și au fost scoase din clădire, dacă nu mă înșel, 220 de metri cubi de moloz, care înseamnă multe camionete de moloz, de resturi, de vegetație, de tot felul de elemente din astea care făceau mai mult rău decât bine clădirii. Vegetația ținea umiditatea, de plouat ploua în casă pe unde s-a prăbușit acoperișul și așa mai departe. Crezi că băilor Herculane le-ar putea fi redată strălucirea de altă dată întregii stațiuni?
ar fi extraordinar și de putut, în mod cert, se poate să readucem stațiunea cu totul la forma ei de altă dată, cel puțin centru istoric. Să restaurăm centru istoric și să-l readucem la o formă normală și funcțională, pentru că acum multe clădiri sunt închise, părăsite, abandonate și stau să cadă. Dar și stațiunea pe ansamblu. Da, se poate, normal că se poate, dar trebuie o, în primul rând, o viziune, o imagine, un proiect care să abordeze stațiunea cu totul, să o conecteze centru nou cu centru vechi, să rezolve practic tot ce e de rezolvat, pentru că nu e doar arhitectura acolo. E de de o factură mult mai mare și mult mai importantă tot ce se întâmplă acolo și pe lângă un oraș, e un oraș cu trecut istoric, e un oraș stațiune, adică sunt foarte multe elemente care trebuie conectate astfel încât să lucreze și pentru locuitorii din orașul Băile Herculane și pentru turiști și pentru clădiri și tot ce înseamnă centru istoric. Da, normal că se poate, dar trebuie abordat cu totul, în ansamblu, ca un întreg. La împlinirea a 3 ani de proiect, am mers la Băile Herculane. Ne-a însoțit Oana Chirilă, coordonatorul Herculane Project. Suntem în clădirea Băilor Neptun, monument de interes național, clasa A, cea mai înaltă clasă de protecție din România. Clădirea Băilor Neptun a fost construită între anii 1883 și 1886, în urma unui concurs național de arhitectură organizat la vremea respectivă de către Ministerul de Finanțe. În cadrul concursului, atunci au fost depuse 7 proiecte de arhitectură, iar cel câștigător a fost cel al arhitectului Alpar Ignaț. Clădirea a fost construită pe un teren îngust, delimitat de o parte de râul Cerna și de cealaltă parte de un versant muntos și are o lungime de 200 de metri. Are un total de 70 de cădițe de tratament și la vremea construirii sale avea și două saune, două camere de inhalații și 4 bazine. Între timp au rămas doar cele 4 bazine și cele 70 de cădițe. De-a lungul timpului, începând cu anul 1919 și până în anul 1972, clădirea a suferit o serie de transformări ulterioare care practic au avut un impact asupra structurii sale, cât și asupra spațiilor și a compartimentării, în special în zona de etaj. Fiecare cameră de tratament, după cum se poate vedea în spatele meu, conținea la vremea respectivă o cădiță, o zonă de pregătire pentru ulterioarele tratamente pe care oamenii le puteau face după îmbăiere. Ce este foarte important de spus în legătură cu istoricul clădirii este faptul că unul dintre sectoarele clădirii a funcționat chiar până și în anul 2004, deci clădirea este complet închisă și abandonată, să spunem, din anul 2004. Deci, 17 ani, din păcate, care și-au lăsat amprenta asupra spațiului interior. De o parte și de alta a accesului principal, clădirea se organizează în jurul unui ax central, după cum spuneam, care se află într-o relație permanentă cu celelalte clădiri din ansamblul cazinoului,
deoarece ea a fost ultima clădire construită în cadrul acestui ansamblu și este foarte important de spus faptul că conceptul care a stat la bază a dictat felul în care spațiile interioare și relația cu peisajul, natura, resursele naturale au fost integrate în această clădire. La momentul construirii clădirii, ea a costat, cu excepția podului de fontă, 220.000 de forinți, echivalentul a 4,5 milioane de euro astăzi, deci a fost o investiție majoră a Imperiului Austro-Ungar aici. Asta pe lângă restul clădirilor și a ansamblului cazinoului în care s-a investit foarte mult la vremea respectivă. Proiectul nostru a început foarte spontan, chiar acum 3 ani, în 24 iunie 2017, în urma unei vizite pe care am făcut-o aici împreună cu colegii mei de proiect. Am rămas la vremea respectivă foarte surprinsă de frumusețea locului și m-am întrebat și eu, la fel ca toți ceilalți trecători, ce s-a întâmplat aici, de ce nimeni nu face nimic, iar instinctul meu imediat a fost, hai să facem ceva. Și astfel, la a doua zi, am intrat pe un geam spart în clădire și am făcut o serie de fotografii pe care ulterior le-am publicat într-un articol, iar spre surprinderea mea, fiindcă la momentul respectiv nu știam foarte multe despre Băile Herculane și nici despre Baia Neptun, articolul a avut foarte multe vizualizări și foarte mulți arhitecți și oameni din societatea civilă, oameni ai culturii au început să-mi scrie, să mă întrebe ce faceți la Herculane, hai faceți ceva, dacă nu faceți, nu aveți deja în plan asta. Și cumva asta mi-a dat un imbold să încep Herculane Project și să începem, de fapt, fiindcă suntem o echipă. Proiectul astăzi se conturează în jurul a două componente majore, Baia Neptun și reactivarea sa, cât și reactivarea culturală și socială a centrului istoric, fiindcă considerăm că este nevoie de o abordare integrată ca centrul istoric să redevină ceea ce a fost odată. Deoarece pentru noi este foarte important să aducem generația tânără și cât comunitatea locală, cât și comunitatea tranzitorie, adică turiștii, cât mai aproape de obiectele, de patrimoniu și practic de valorile pe care acestea le înglobează, fiindcă vorbim aici despre valori universale deja. Ne-am propus să organizăm și în acest an școala de vară Baia de Arhitectură, care este deschisă în principal studenților la arhitectură, dar nu numai. Anul acesta avem foarte multe persoane care nu sunt din domeniul arhitecturii și s-au înscris în acest workshop. Și ce este foarte important de precizat este faptul că anul acesta vom interveni chiar pe fațada Băilor Neptun și vom stabiliza 4 zone ale acesteia și totodată vom curăța o serie de ornamente foarte importante și statuete de pe fațadă, deoarece se află într-un stadiu avansat de degradare și pe perioada iernii, datorită fenomenului de îngheț-dezgheț, anumite elemente cad și ar putea să rănească pietonii, de aceea noi facem aceste lucrări. Anul acesta avem un număr de 20 de studenți în practică și un coordonator extern alături de cei din echipa noastră, deci practic suntem în jur de 24 de persoane. Ce aș vrea să mai spun și cred că aici este foarte important, deoarece prin genul acesta de intervenții putem crește calitatea în construcții și nu mă refer neapărat numai la intervențiile de urgență, cât și la toate proiectele de arhitectură și de restaurare pe care le facem pe astfel de edificii de utilitate publică. Este faptul că noi am organizat un concurs de arhitectură pentru studenți pentru elaborarea acestui proiect. Cred că este o practică pe care trebuie să o continuăm și ne propunem noi cel puțin să o continuăm, dar aș vrea cumva să subliniez importanța concursului de arhitectură în ceea ce semnifică proiectele care au un impact real asupra comunității și nu numai. Reactivarea Băilor Neptun presupune un proces extrem de complex care va dura, din păcate, ani de zile, însă cred că este foarte important să spunem aici și să enumerăm etapele proiectului, fiindcă acum ne aflăm în prima etapă a acestuia și am reușit să facem tot ceea ce ne-am propus să facem numai prin ajutorul societății civile și a sponsorilor noștri. Prima etapă se referă la punerea în siguranță a monumentului, deoarece acesta se află într-un stadiu avansat de degradare, iar noi împreună cu o echipă de ingineri și experți tehnici am declarat clădirea pericol public în anul 2017, atunci când am început proiectul, și mai apoi am început să o studiem
și să îi facem toate studiile tehnice și mai apoi să elaborăm și un proiect tehnic de punere în siguranță, care a fost aprobat de toate instituțiile și culturale din regiune, cât și de Primăria Băile Herculane, care ne este partener în acest proiect. Intervenția de urgență presupune o serie de lucrări temporare și reversibile, care nu afectează caracterul istoric al clădirii, deoarece vorbim de un monument de clasă A, cea mai înaltă clasă, după cum vă spuneam. A fost foarte important să lucrăm alături de o echipă de specialiști și să trecem acest proiect prin toate etapele aferente de avizare și autorizare. În continuare vom merge prin interiorul clădirii de-a lungul acesteia și vă voi prezenta atât elemente foarte interesante din aceasta, cât și intervențiile pe care le-am făcut alături de echipa noastră în prima etapă a proiectului de punere în siguranță. Ne aflăm în zona celui mai frumos spațiu, spunem noi, din Baia Neptun, Hall-ul Roz. Avem o serie de traduceri ale tabulelor votive care s-au găsit aici în Băile Herculane, deoarece stațiunea a fost fondată acum 2000 de ani de romani care au descoperit aceste izvoare foarte tămăduitoare la vremea respectivă și care sunt în continuare tămăduitoare. Și de o parte și de alta holului central avem o serie de cădițe de tratament. Ne aflăm în zona de tratament cu ape sulfuroase aici. În această zonă a holului roz, la parter, noi nu am avut intervenții foarte mari, am avut doar câteva închideri laterale. Însă, cred că e foarte important de precizat faptul că sub clădire noi am făcut o serie de testări și scanări ale subsolului și ale terenului care se află sub acest imobil și, practic, în zona aceasta, și de aceea este și atât de degradată, se află niște canale foarte mari de apă, canale naturale. Deci, practic, în această zonă, infiltrațiile de apă sunt foarte, foarte mari prin capilaritate și de aceea, după cum se poate vedea, din păcate, tencuiala și o serie de ornamente se află într-o stare mai degradată, fiindcă sunt foarte afectate de apă. Și aici, practic, nu putem să intervenim decât printr-un proiect de restaurare care să protejeze această clădire și de infiltrațiile de apă sulfuroasă de dedesubt. Asta este o adiție, o transformare ulterioară. De fapt, clădirea Băilor Neptun se termina aici, inițial, în proiectul inițial, iar mai apoi, într-o transformare ulterioară, cred că în anii 30, dacă nu mă înșel, au adăugat și acest corp, care a fost o zonă de dușuri. Aici, de exemplu, avem o tablă de șah, deoarece în Băile Herculane, în anii 70-80, se țineau concursuri de șah și atât aici cât și la etaj erau niște camere amenajate unde se țineau campionate de șah. E o intervenție foarte interesantă. În zona acestui sector, dar la etaj, din păcate, în anul 2019 un perete structural s-a prăbușit și, practic, acest lucru ne-a dat peste cap tot proiectul, însă, după cum puteți vedea, impactul a fost atât de masiv încât toată podeaua de la acest nivel s-a fisurat. Deci impactul a fost unul foarte, foarte mare asupra clădirii, inclusiv scara s-a deplasat puțin, deci trebuie să fim cu mare grijă. Aici, anul trecut, erau foarte multe elemente constructive prăbușite, deoarece acel perete structural, din păcate, s-a prăbușit. Însă, noi am reușit să protejăm toată această zonă și să construim o șarpantă temporară. După cum se poate vedea, și am stopat infiltrațiile de apă în clădire.
Și acum vom merge și în zona de etaj, de unde toată lucrarea și intervenția din această zonă se poate vedea și mai bine și de acolo putem să mergem și în cele două sectoare laterale, unde și acolo am avut o serie de lucrări și intervenții. Aici este zona unde anul trecut un perete structural s-a prăbușit, iar noi, din păcate, fiindcă nu putem să facem decât intervenții temporare și reversibile, nu am putut să reconstruim acest zid și să sprijinim toată șarpanta, ci să construim o structură temporară din lemn care să susțină peste iarnă întregul acoperiș. Și am făcut asta și ne propunem ca și în acest an să continuăm și să investim mai mult în această zonă, deoarece este una dintre cele mai afectate de toate degradările și infiltrațiile de apă și degradările structurale. Prin intervenția de urgență am eliminat tot ceea ce însemna moloz, elementele istorice, și anume cărămizile și alte elemente decorative, baluștri, au fost toate paletate și depozitate. Aici se vede cel mai bine faptul că am construit această șarpantă temporară, care se prezintă destul de bine după iarnă, adică nu a fost perforată de diverse elemente care au mai căzut între timp. Și ce cred că mai este foarte interesant la această clădire, dar nu știu dacă se vede aici, este faptul că aceste pietre au inserții de scoici fosilizate și am tot încercat să studiem și să facem teste biologice, să vedem exact de unde și din ce carieră sunt acestea luate, însă momentan nu am descoperit. Am înțeles de la cineva care a mai lucrat cu astfel de roci și le-a descoperit într-o clădire istorică că ar fi din zona sălajului, dar nu avem o confirmare exactă. E o zonă pe care noi vrem să o conservăm cât mai bine, fiindcă face parte din memoria locului, și anume toate aceste cărămizi, de o parte și de alta, aceste terase, sunt inscripționate, sunt originale, începând cu 1934-1890, deci avem foarte multe inscripții ale celor care veneau aici la tratament, în special cei din diverse regimente, fiindcă majoritatea și-au scris și regimentul din care făceau parte. Avem aici, uitați, 25 aprilie 1898. Zona aceasta este una dintre zonele cele mai degradate ale clădirii. Chiar dacă noi am intervenit pe cât de mult posibil, cel puțin în zona asta, tencuiala era desprinsă de perete, am decapat, fiindcă era foarte periculos ca ea să cadă. Aici, din nou, mai trebuie să intervenim și să eliminăm tot molozul care a rămas. Aici, cu grijă, dacă venim, vom vedea că am construit din nou această șarpantă temporară, provizorie. Înainte, aici nu exista nimic. Erau vegetație,
foarte mult moloz, mizerie și, bineînțeles, în continuare cad elemente din perete, deoarece și acesta trebuie asigurat într-un mod cât mai definitiv. Adică aici, oricât am intervenit noi de urgență și am conservat clădirea, ea totuși necesită o restaurare conformă cu legislația în vigoare, conformă și cu toate practicile contemporane de restaurare și este nevoie de foarte multă voință și foarte multă putere. Dar asta e ce am făcut și zona aceasta a fost foarte bine protejată pe parcursul iernii, surprinzător în luna martie a nins, ceea ce în Herculane se întâmplă foarte rar și în urma vizitei pe care am făcut-o aici ne-am dat seama că structurile pe care noi le-am construit chiar au rezistat foarte bine. De obicei în Herculane nu ninge și atunci nu avem foarte multe încărcări pe șarpante. Aici ne aflăm în pavilionul care a funcționat până în anul 2004 și acesta este una dintre zonele cele mai importante ale clădirii, deoarece aici avem cele trei cădițe imperiale, cădița familiei regale, cădița împăratului Franz Josef și cădița împărăteței Sisi. Aici este cabina împăratului Franz Josef. Aici s-au îmbăiat și au făcut tratament capete încoronate. Acum toate finisajele inițiale nu s-au păstrat, adică tot ce era în aceste cădițe ca și finisaj era marmură, marmură albă și roșie, deci era un spațiu absolut spectaculos, care din păcate nu s-a păstrat deoarece pe parcursul acelor transformări despre care v-am spus la început, s-a tot intervenit și materialele s-au schimbat. Acum, din păcate, nu mai avem marmură, avem această faianță foarte ieftină. Și pe aici, chiar pe acest geam, am intrat eu, pe acest gol, de fapt, am intrat eu acum 3 ani în clădire și la momentul respectiv zona aceasta arăta un pic diferit, deoarece nu era intervenția pe care am făcut-o noi în iarnă, însă am intrat și ulterior m-am îndreptat către fântână. Toate aceste ornamentații sunt din perioada interbelică și nu sunt chiar cele originale, foarte puține elemente originale s-au păstrat, însă elementul care este cel mai valoros aici și care are cel mai mare impact este fântâna de majolică. Și am încercat să o protejăm cât mai mult, deoarece este o piesă de rezistență, ca să spun așa, a clădirii și vrem să o restaurăm. Majolica este o piatră prețioasă, de asta ea este foarte importantă și fabrica unde s-a produs această fântână încă funcționează. Designul fântânii a fost făcut de arhitectul Alpar Ignaț, cel care a proiectat și clădirea și noi chiar ne propunem să-i contactăm pe cei de la fabrică, deoarece considerăm că fântâna în sine este elementul care trebuie păstrat în această încăpere și să vedem în ce formă și în ce fel se poate ea restaura și se pot adăuga din nou elementele pe care oamenii le-au luat de-a lungul timpului. Înainte ea funcționa, era o fântână funcțională, pe pereții, de o parte și de alta a ușilor, erau oglinzi foarte mari, un mobilier de lemn masiv, plante, deci era un spectacol să intri aici, iar oglinzile cu atât mai mult măreau spațiu și dădeau iluzia unui spațiu mult mai mare. La fel în zona de sus, zona aceea de arcadă nu era închisă, adică nu era un perete și practic iluzia spațiului că el este mult mai mare exista încă de atunci. Era foarte, foarte bine construită. Pe aici înainte se făcea accesul în clădire, în acea direcție către băile saline și în acea direcție către băile sulfuroase. Aici avem un toc original de ușă pe care noi ne propunem să îl păstrăm și să vedem felul în care el poate fi restaurat și recondiționat. Și poate folosi ca model și pentru viitoarele tocuri, fiindcă cel puțin la ultimele intervenții au introdus tâmplăria PVC care nu este conformă cu ceea ce spunem noi că ar fi intervenții corecte pe patrimoniu. Sperăm că acum în această etapă a doua să reușim să
să intervenim și mai mult și să protejăm în special zona de învelitoare, unde încă mai există zone de infiltrații de apă și probabil să închidem inclusiv această zonă. Eu aș face un apel către toți cei care vor viziona acest material să ne urmărească și să vină la Herculane și să contribuie, dacă este posibil, atât cât pot la acest proiect, fiindcă patrimoniul este al tuturor. Această clădire a oferit 10 de ani la rând vindecare altor oameni, ne-a oferit nouă vindecare și cred că este timpul ca și ea să aibă parte de acel tratament pe care an la rând l-a oferit prin puterea apelor și a resurselor și a spațiului interior, care este fabulos.